Dumnezeu. Cum este El? E un bătrân cu barbă? Oare aude rugăciunile noastre? Cum să știu dacă viața mea contează pentru El? De ce Biblia este plină de reguli? El trăiește în ceruri? În ce galaxie? După ce principii se ghidează? Poate El demonstra că există? Cum este dragostea lui Dumnezeu? Școala de studii prin corespondență Sola Scriptura te poate ajuta să găsești răspunsuri la întrebări relevante. În ultimii ani am elaborat cursuri cu tematici diverse pe care le recomandăm în funcție de interesul manifestat. Cursurile biblice de sănătate, familie, educație, istorie, profeție și spiritualitate vor face călătoria ta în lumea Scripturii interesantă și captivantă. Prezentările video și materialele ilustrative te vor motiva să studiezi mai profund, iar testele integrate nu te vor lăsa să te pierzi în noianul de informații. Mai mult decât atât, zeci de profesori cu experiență sunt pregătiți să devină chiar de astăzi ghidul tău personal în această călătorie prin lumea științei și credinței. Ca să te înscrii la cursurile noastre este simplu și gratuit. Trimite o cerere accesând pagina web www.solascriptura.md. Noi alegem cursul ideal pentru tine, stabilim împreună programul de studii și platforma socială prin care vom comunica. Și atât! În scurt timp, printr-un simplu click, vei putea accesa lecțiile noastre interactive. Le poți studia când îți este mai convenabil, iar experții noștri te vor ajuta online să descifrezi informațiile dificile și vor răspunde la întrebările care te frământă. Prin studiu, rugăciune și credință, îl putem descoperi pe Dumnezeu. Ridicând ochii către stele, avem șansa să ne încredem în atotputernicia divină. Fă primul pas. Înscrie-te la proiectul național Sola Scriptura, școala vieții tale.